După sărbători se întâmplă mereu același lucru. Ai mâncat de Crăciun, ai dormit de Revelion și dintr-o dată începe iar viața reală și vrei să arăți ca o femeie care are totul sub control. Costumul acesta este soluția elegantă pentru momentul în care vrei să te îmbraci în 5 minute și să arăți impecabil. Îți pui sacoul căptușit la 279 de lei și brusc ai un aer de da, eu am planuri. Alegi pantalonii drepți la 199 de lei când ai nevoie de ceva simplu care să te salveze fără discuții. Sau alegi fusta cloș căptușită cu viscoză la 189 de lei când vrei să te simți feminină. Cade frumos și se mișcă odată cu tine. Stofa e fină, cu amestec din bumbac și este disponibilă în mai multe culori. Pentru că după sărbători ai nevoie să revii în lume cu nuanța care îți face bine. Livrarea începe din 5 ianuarie, la timp pentru atunci când ai nevoie de un costum care să te scoată din nu știu cu ce să mă îmbrac. Intră pe dames.ro și alegeți culoarea pentru noul an. Dames, brandul tău românesc.